Postul a început anul acesta cu o zi mai devreme și este un post dedicat pregătirii spirituale pentru sărbătoarea Adormirii Maicii Domnului, care are loc pe 15 august. Anul acesta, 2024, începând cu data de 31 iulie, începe postul Adormirii Maicii Domnului, pentru că pică în zi de miercuri, 31 iulie, și se încheie pe 14 august. E foarte important să știm importanța postului, pentru că de aici pleacă totul, de la înțelege rostul postului, pentru cât de important este pentru noi oamenii. Vedeți, dacă noi am înțelege rostul postului, l-am și ține. Este vorba de faptul că noi oamenii trebuie să ajungem, că așa ne-a făcut Dumnezeu, să ajungem să fim precum sfinții, pentru că avem îndemnul lăsat în Sfânta Evanghelie de a încerca să fim desăvârșiți. Cine spune că nu se poate, mincinos este, pentru că orice om, dacă își dorește cu adevărat, va ajunge să fie un postitor desăvârșit. Preoții îndeamnă enoriașii să țină post negru, să mănânce foarte puțin sau deloc și să bea doar apă. Adevăratul post așadar este acesta, de a mânca nimic sau aproape nimic. Atunci când mâncăm fără carne, fără lapte, fără brânză, fără ouă, e un post, dar e mărunțel față de postul cel însemnat, cel adevărat. Pentru că sunt veganii, nu, care mănâncă fără carne, lapte, brânză, ouă toată viața, sau mă rog, de la o perioadă încolo, și atunci ei înseamnă că țin post mereu? Nu, ei doar mănâncă fără carne, lapte, brânză, ouă. Dacă vin și umflu burtica cu mâncare de post, cum numim noi, cu fasolică, iată, ciuperci, sote, a apărut acum, iată, salam de soia, cârnați de soia, cașcaval de soia și așa mai departe, n-am făcut mare lucru, pentru că eu am umflat burtica și mi-am satisfăcut pofta. Adică am mâncat pentru că mi-a plăcut, n-am mâncat ca să trăiesc. Ori postul înseamnă să nu mănânci nimic sau aproape nimic încât să poți să trăiești. Gorjenii spun că nu vor ține postul și că sunt alte metode prin care te poți apropia de Dumnezeu. Momentan nu mai țin. Nu e obligatoriu să ții post. Dacă gândești și ești credincios, e mai bine așa decât să, da, să duci mâne, să duci mâne sau să faci ce e rău. Și eu, bineînțeles, răutatea, nu vedeți că lumea s-a răit de tot acum. Nu mai e ce a fost odată. S-a dus credința, s-a dus tot. Ține postul? Nu. Decât miercuri și vineri. Miercuri și vineri. Da. Nu, nu. Miercuri și vineri. Poate mănânc fără carne, de obicei. În timpul postului mănânc fără carne. Dar cu boala, cu diabetul nu poți să-l... Problemele de sănătate. Da, asta e, că diabetul trebuie o bucățică de ceva tot timpul. Da. Preoții îndeamnă și la post negru. Este posibil să stai în zile întregi? Nu, nu pot. Pentru că iau câte 11 pastile dimineața, seara câte 6, la amiaz 4. Imposibil. Imposibil, cad. Îmi pică imunitatea și nu pot. Postul Sfintei Marii sau postul Adormirii Maicii se numără printre cele mai importante posturi din an. Acest post are o dată fixă în fiecare an înaintea sărbătorii Adormirea Maicii Domnului, una cu multe semnificații pentru creștini și durează 2 săptămâni.